Nene, frățică, am venit! Oh, ceas! Cum a fost la școală? Bine, am luat un 4! Ce? La ce materie? La geografie! Dicăla, dar de ce ți-o da 4? Că n-am știut în ce regiune a dispărut Elodia! Ce? Băi, cum se poate așa ceva? Că de fapt am știut eu, că i-am zis că o caută pe undeva pe lângă Brașov! Și atunci de ce ți-o dat 4? Că n-am știut la ce altitudine a găsit poliția dovezi! Extraordinar! Dar de când e Elodia asta așa importantă, băi, subiect de școală? Și oricum, dar tu de unde ai știut să răspunzi? Că am urmărit la televizor la OTV! Ce? Bă, dar cine ți-o permis ție să te uiți la OTV? Nenea Unguru! I-am dat o bere și m-a lăsat! Bă, copil trâncălău, eu ți interzic de azi înainte să te mai uiți la OTV! Că aia nu-i televiziune, ăla-i teatru! Dar trebuie să mă uit, că ne-a obligat de la școală! Că din dispariția Elodiei dăm lucrare săptămâna viitoare! Cum? Ai, nu se poate, mă! Servus tocmai handilăilor. Pitbull! Pitbull! Au, mă, guștere, învățătoare, i-o dat la Ionuț 4 că nu știu la ce altitudine au găsit poliția dovezi despre Elodia. Mă, copil copac ce ești. Dar păi asta e la mintea cocoșului, mă. Din episodul 37, Morcovul lui Cioacă, de la OTV, mă. Bă, gunoi, dar și tu cepi! Ia să nu te mai prind că-i bagi mețală în capul pruncului! Lasă-l în pace cu prostiile tale! Bine, mă, frățică, da? Niciun bine! Taci din gură! O sună pe învățătoarea aia ta să văd amu ce avion îi umblă la aia până cap! Ia zi, cum o cheamă? Sevastica Elucidescu! Ai, ai, ai! Alo! Bună seara! Familia Elucidescu? Da. Cu doamna Sevastica, vă rog! E cam ocupat acum, se uită la Senzaționescu în direct. E în reluare episodul 45 din dispariția Elodiei. Da, cine sunteți? Hai, cine îs? Îs unul care-ți dă ceaiul de nu mi-o dai la telefon! Poftim? Dacă Bă, ceala dăule, dacă nu mi-o dai la telefon, eu bag mâna pe receptor și te strâng de gât, bă! Fie. Alo, da, cine e? Alo, Sevastică? Frățică la telefon! Deci fii atent aici! El mai pui pe copilul meu să-mi consume curentul cu telenovela asta ta cu Elodia, eu-ți dau una de-ți aplaudă urechile, clar? Îmi pare rău, nu pot vorbi acum, domnule Frățică, mă uit la OTV. Dar puteți veni mâine pe la școală, avem ședință cu părinții pe tema dispariției Elodiei. O seară bună! Ce? Vai! Copile, asculte să cure că mâine mă duc la ședință! Da! Frățică, dă repede pe OTV să vezi. E episodul 46 din Elodia. O mai găsit într-un car cu fân un ac care o foa lui Elodia. Extraordinar! Și tu! Hai, copile, da să cure că mă duc până la Ungur! Te sparg, bă!